Iertați-mă, domnule. Vai de mine, vă rog eu. Dați-i dreapta, dați-i stânga, dați-i unde dracu să mă ia. Vai de mine. M-a prins, eram cu dânsul în dânsa, să mă iertați că mi-arde și de glume. Vai de mine. Vai de mine, era să... Vai. Domnule, am uitat banii. Vai de mine, nu se poate așa ceva. Puteți să deschideți un bec să văd ce am mai apucat să iau, cred că mi-am uitat portofelul. Mai puțin, vă rog. Vai. Da, poți să mă întorc înapoi, te rog. Băi, nu mai râde, băi, frate, că m-a prins cu... Ia, m-a prins, ești nebun? Mă, dar cum să nu-ți iei portofelul, mă, nebune? Nu l-am uitat pe masă, șefule, vai de mine, am o mare rugăminte la tine, te rog. Vai de mine. Da, te rog eu, și dacă poți, mâncați, ești nimic. Băi, dar ești slab, rău, mă, ai tras bășină de frică, ți-e frică de ăla. Băi, frate, nu mai pot, am mâncat și fasole, m-a prins. Lasă-mă, băi, Bogdane, lasă-mă, frate, că m-a prins cu... Vai de mine, nu se poate așa. Domnule, vă rog eu din toată... Dar eu nu știu ce căutai la nevasta. Nu mă puțin, mă, frate, că mă duc să-mi iau portofelul, că am buletinul și tot alea. O bate pe săracă, vai, și are și 2 copii, domnule. Băi, du-te la Western, că-ți spun eu bani, mă, du-te la Western. Măi, nene, nu mai vreau, n-auzi că m-am lăsat acolo buletinul. M-am lăsat alea acolo. Păi nu, mai mă, că știe ăla cine ești. Acum... Fii atent, domnule, dacă vii cu mine sus, numai să nu mă bat. Șefule, nu... Cheamă poliția, cheamă... Dom'le, numai că să stai ca să-mi iau portofelul. Că vine ea să... Eu stau aici în zonă, poate și... Roagă-l frumos, zică-l Te rog, dom'le, că cine știe? Eu stau acolo pe stradă, poate și cunosc, dar dracu. După aia zice că... Băi, Alini, dă-i mă niște bani, Băi, n-am, băi, lasă-mă, băi, bocane, băi. Îți dau 1 milion, șefule, numai să vii să stai la ușă, atât. Ca că le vede 2, dă-le morții lui. Haide, da. Te rog din suflet. Păi ce se întâmplă, domnule, dacă mă bați asta? Nu e asta, șefule. Haide, ba da, vezi cum are cuțit, Alina, ascultă-mă ce zic. Nu te mai duce după portofel, că are cuțit. Eu îl știu pe el, are cuțit la el. Vai de mine. Și crezi că mă taie? Sunt sigur. Păi tu îți dai seama ce face lui nevastă ta. Nevastă sa, de fapt, nu a lui. Vai, ce am făcut și eu, îți dai seama. Îți arde de glumi panoramul, treaba ta, să vezi dacă nu te trezești cu el la ușă. Mai puțin. Dom'le, fii atent. Vede cum o facem. Vai de mine, de unde mă lași?